valorifica obiectele de cult proprii. Este un act normativ care se completează, de fapt, cu prevederile fiscale, care stabilesc că livrarea de obiecte de cult nu este activitate economică și de aceea nu este purtătoare de TVA. BOR-ul, în special, este scutit de la plata accizelor pentru orice produs energetic utilizat drept combustibil pentru încălzire și de plata impozitului pe teren. Asemenea, scutit pe taxă de eliberare de certificat urbanism pentru construcția de lăcașuri. Clădirile, locașurile de cult și clădirile folosite la cult sunt scutite de impozit. Întrebarea este, unde se trage limita între utilizarea legată de cult și utilizarea comercială, cum ar fi închirierea sau organizarea de evenimente? Am înființat unități distincte, societăți comerciale pentru activități economice. Dacă acel regim fiscal era atât de favorabil și ne convenea atât de mult, nu am mai fi făcut acest lucru, nu am mai fi înființat societăți comerciale. Dar acele facilități fiscale sunt mărunte și se referă, de fapt, la lumânări, calendare, obiecte de cult. Dacă pe vremea comunismului statul a încercat să distrugă la propriu biserica, după Revoluție, politicienii au devenit subit foarte credincioși. Influența bisericii în societate a crescut an după an. Liderii partidelor n-au pierdut nicio ocazie când a fost vorba să se afișeze în scopuri vădite electorale alături de mai mari bisericii. Drept răsplată, după ce au ajuns la putere, n-au uitat să răsplătească biserica cu felurite privilegii, care în final se traduc în bani. Sprijinul financiar care statul acordă este legat intim de faptul că biserica are o mare influență electorală. De aceea și sumele pe care le alocă cresc în anii electorali. Ultimii 20 de ani arată că biserica nu s-a lăsat chiar așa de ușor manipulată. Deci nu zic, au existat din păcate și excepții negative, nu dau nume, inclusiv la nivel ierarhic, de oameni care s-au pus cu tot sufletul în slujba unui partid politic și transparent și fără niciun fel de jenă. Dar pe ansamblu, nu putem spune că biserica a girat în mod necondiționat și vizibil un partid sau un alt partid. Partidele politice fac donații în scop electoral pentru ca episcopii care sunt desemnați și care sunt în funcție să determine preoții să facă o campanie electorală mascată sau directă pentru partidul care acordă aceste subvenții episcopiei respective. Aceste subvenții se regăsesc sub formă de bani sau sub formă de donații. Există așa numitul scandal al stenogramelor PSD din 2005, dacă nu mă înșel, în care se recunoștea că Biserica Ortodoxă din Moldova a ajutat PSD-ul în alegeri. Nu am resimțit niciodată un control efectiv al statului așa cum a existat în perioada comunistă. Adică ierarhii care au episcopiile lor sunt destul de independenți. Deci nu văd acest control. O să vă întreb pe dumneavoastră, domnule Frunză, de la Secretariatul de Stat pentru Culte, cum comentați această a doua parte a reportajului. Plecând de la o întrebare. E o asemănare între secularizarea făcută de Cuza în 1863 și 1948, naționalizarea făcută de statul comunist? 1964. 63. 64 a fost reforma agrară. Nu putem să nu punem semn de egalitate între cele două acte. El a luat pământul în 63 de la... Da, nu putem să punem un semn de egalitate între cele două acte, pentru că în 1948 toate bunurile bisericii au fost rechiziționate. Deci, în perioada ale bisericii. Ortodoxe. Tuturor cultelor, nu doar bisericii ortodoxe. Știam că la greco-catolici s-au luat, tot s-a desfințat. Nu, biserica greco-catolică a fost desfințată, dar mă refer că toate și au trecut cultele din biserica ortodoxă, tot ce avea ea. Biserica greco-catolică, eu așa știu. Lăcașele de cult. Vă referiți doar la lăcașele de cult. Tot ce a avut.
Hotărârea de guvern face o diferență între bunurile care au fost rechiziționate atunci. Însă, aș porni de la altceva. Aici se face o mică greșeală, cred. Nu știu de unde aveți dumneavoastră datele astea. Nu e vorba de o sumă de 800 de milioane de euro în ultimii ani. Pe 21 de ani. Pe 21, nici pe 21 de ani nu este această sumă. Nu. Cred că este mult mai mare. Spuneți-mi, este mult mai mică. În ultimii 5 ani. 783. În ultimii 5 ani, pentru construirea și repararea lăcașelor de cult, inclusiv a monumentelor istorice, și pentru sprijinul acordat la salarizarea personalului clerical, s-au acordat în jur de 250 de milioane de euro. Vorbesc despre banii care sunt alocați prin instituția noastră. Însă România nu face o excepție. Pentru că aici și reportajele care le-ați prezentat și discuțiile care au avut loc, reiese că România e excepție. România nu e excepție în Europa. Țările europene sprijină activitatea culturii religioase, indirect sau direct. Chiar dacă este vorba... Vorbim în partea a treia de acest lucru. Chiar dacă este vorba de o secularizare sau de o despărțire a statului de biserică. Dau un singur exemplu și revenim în partea a treia, de Franța. Toate bisericile care au fost rechiziționate de statul francez în 1905, când a fost dată legea care separă biserica de stat, sunt întreținute de statul francez, inclusiv Notre-Dame. Și le sunt în folosința cultului care le-a construit. Totuși, România este o excepție prin faptul că niciun stat european nu finanțează o clădire de dimensiunile Catedralei Mântuirii. Dar Catedrala Mântuirii, cu cele 10 milioane alocate recent de stat, este doar vârful icebergului. Trebuie spus că statul contribuie prin sume mult mai mici și neștiute de noi toți, care, adunate la un loc, nu știu, pot duce la o sumă fabuloasă, necuantificabilă, pe care nu o vom cunoaște niciodată. Și aș vrea să dau 2 exemple. Primăria Ceahlău, în 2004, a alocat 2000 de metri pătrați pentru schitul de pe masivul Ceahlău, deși acolo se construia un hotel într-o are protejată. Și aș vrea, pentru că tot este părintele Moțoc aici, aș vrea să amintesc și de faptul că Primăria Sectorului 2, de exemplu, a finanțat Casa Parohială a Bisericii Sfânta Treime. De ce alegeți dintr-un edificiu decât ce vă pică bine? N-a finanțat Casa Parohială, a finanțat un așezământ. Există și o placă acolo, nu? Da, la intrare. Dar este vorba de un edificiu, o clădire care incorporează 3 lucruri distincte. O locuință de serviciu, că vă place să începeți cu asta, că asta sună bine și dă bine publicului. Dar există tot acolo 85 de copii care învață de-a lungul săptămânii, un așezământ de tip after school, există o sală unde stau credincioșii de fiecare dată când au diverse trebuințe și o clopotniță. Asta de ce le separați când ele sunt un singur edificiu? Ce a finanțat primăria, m-a sprijinit. Pentru că în 1986 mi-a luat 3 case, mi le-a demolat și a așezat pe ele blocurile. Vorbim totuși de impozitul... Impozitul pe clădiri. Atât este singura facilitate fiscală. Restul nu încercați să induceți în eroare pe cei care ne privesc, să spuneți că nu plătim impozit. Este falsă ideea. Falsă, clar. Plătim impozit pentru lucrări, plătim impozit pe salarii, plătim pe toate. Îmi dă statul 65%. Și pe SRL-urile care sunt... Inclusiv acelea, orice activitate, toate se plătește impozit de către biserică la tot. Cu excepția clădirilor și altor câteva facilități. De unde a venit minunea asta, nu știu. Îmi pare foarte rău că ați construit această emisiune luând păreri de la niște oameni care, chiar unii dintre ei chiar n-au nimic cu viața bisericii, sau o cunosc absolut trunchiat. Nu, e vorba și am o datorie la doamnă să-i răspund în ceea ce înseamnă acești bani. Bun, primești 65% din salariu, dintr-un salariu asimilat profesorului de liceu. 65% din cât primește un profesor de liceu. Dar eu îi plătesc statului român impozit pe bucata aceea de 65% plus bucata pe care mi-o fac din fonduri proprii. Deci, nu de puține ori, rămânem datori. Eu aș vrea să...
Aș vrea să dau un exemplu și în sensul invers, în sensul în care politicienii beneficiază și ei de grațiile bisericii și este un exemplu poate cunoscut, poate mai puțin cunoscut de unii, al fostului primar general al capitalei Adrian Videanu, care a primit în concesiune pe 99 de ani o suprafață de 5400 de metri pătrați de la Biserica Ciofliceni, comuna Snagov, în 2005, pentru că în 2006, întâmplător, în calitate de primar să gireze alocarea a 11 hectare pe dealul Arsenal pentru Catedrala Mântuirii. E clar această legătură strânsă între politicieni și biserică, oricât se neagă, o știm cu toții. Să știți că niciun stat nu finanțează construcția de noi biserici. România în 2009 a finanțat 2313, în 2010 cel puțin 1400. Notre-Dame este o clădire de patrimoniu, de aceea este finanțată de stat. Așadar, clădirile care sunt de patrimoniu pot fi. Nu contează, este de patrimoniu. Noi vorbim de bani pentru noi biserici. Ori asta nu se întâmplă. Vă mulțumesc, trebuie să prezint partea a treia. 5 secunde. 0,4 s-a spus din buget. Bugetul cercetării în România este rușinos 0,22. Este inadmisibil să avem de 2 ori mai mare bugetul pentru construcții noi de biserici. În condiții de criză economică, statul caută surse noi de finanțare a bugetului. După impozitarea pensiilor, o parte a ONG-urilor din România propune extinderea bazei de impozitare și asupra cultelor, chiar dacă domnul părinte spune că nu e adevărat. Urmăriți ultima parte din Averea Bisericii, un reportaj de Daniel Georgescu. Impozitarea averii bisericii naște evident controverse. Pentru politicieni a rămas un subiect tabu chiar și în plină criză economică. În schimb, reprezentanții societății civile pun din ce în ce mai des în dezbatere această temă. După opinia mea, cred că ar trebui să fie impozitat tot ce ține de o biserică și care este impozitat atunci când vorbim de alte entități decât biserica. Dacă biserica are o clădire, ea trebuie să fie impozitată cu impostul pe clădire, așa cum oricine care își face o clădire plătește un impozit pe acea clădire. Dacă biserica deține un teren, ea trebuie să fie impozitată pe acel teren. Dacă biserica obține venituri, ea ar trebui să fie impozitată pentru acele venituri. Nu văd de ce nu. Milităm odată pentru corecta evaluare a activităților economice ale bisericii și pentru impozitarea acestor activități economice și milităm pentru stoparea hemoragiei de fonduri publice către niște biserici care dispun de fonduri proprii foarte mari pe care, din păcate, nu știm cum le folosesc. Și atunci fondurile pe care parohia le primește, să spunem, de la primăria locală, afectate pentru o lucrare sau pentru ajutoare, pentru oameni sau pentru orice problemă pe care parohia o are, ar fi controlate de către organul fiscal de stat. Și parohia n-ar mai putea să manipuleze aceste fonduri sau protoieria sau episcopia. N-ar putea să manipuleze aceste fonduri în folosul propriu și după bunul plac. Cred că ar trebui și ele impozitate. De ce? Pentru că ar fi și la vedere, s-ar ști într-adevăr câți bani sunt în sectorul ăsta și cum orice cetățean român e impozitat pentru orice, cred că și cultele ar trebui. Ne jupește guvernul de la pensionari, de la salariați, de la toți, iar pe ăia îi lasă să trăiască bine mersi cu vorbiți de biserică. De biserică, bineînțeles, de mănăstirile care au bani și au averi. Averile alea trebuie impozitate, eu de asta mă leg. O problemă așa mai delicată asta cu bisericile. De ce? Fiindcă așa e la noi. Sunt foarte multe venituri care nu sunt declarate. Nu sunt venituri care nu sunt declarate. Se declară veniturile care se strâng din contribuții sau din alte. Deci trebuie impozitate, ca orice venit. Ar trebui impozitată biserica? Nu cred. Nu cred. Părerea mea că nu. Sala venitul preotului, da, dar venitul bisericii nu. Din ce de impozit? Din ce dăm noi? Dar banii care are patriarhia are de la oameni care vin la biserică și pun în disc acolo, nu? Niciodată averile bisericești nu au fost impozitate. Al doilea lucru, nu există nicio justificare, că biserica nu este o organizație de profit, este o organizație non-profit.